Hei, hei! De acolo venim noi, de jos. Piatra mică acolo sus. Urca lumea. Vârful turnul Pietrei Craiului, 1914 metri. Vârful Padina Popi. Vârful Ascuțit, 2133. Bună dimineața de la fântâna lui Botorog, din Zărnești. Astăzi o să urcăm pe... intenția este să ajungem pe vârful Ascuțit. Să vedem ce traseu o să abordăm. Plecăm întâi de la fântâna lui Botorog pe bandă galbenă până la cabana Curmătura. Nu o să o luăm pe prăpăstile Zărneștilor. E o alternativă bună, poate pe acolo o să ne întoarcem. Deci o să urcăm pe bandă galbenă până la cabana Curmătura și de acolo o să decidem dacă o luăm pe la vârful Turnu, Padina Popii, Ascuțit și retur prin Padinile Frumoase sau urcăm direct de la Curmătura la Ascuțit. Vedem cum stăm cu timpul. Este ora 9 dimineața, plecat pe la 6 din București, am făcut cam 3 ore pe drum, a fost relativ bine, nu am fost probleme să stăm prea mult în trafic. Momentan e senin, 20 de grade, se va încălzi și azi, destul de rău, dar în principiu e bine. Haideți să mergem. Bun. Avem o oră și 10. Miști în Poiana Zănoaga din pădure. E un urcuș, dar e ok. Nu este foarte abrupt sau dificil. Are și momente de pauză. Continuăm către cabana Curmătura. Avem 4 km și jumătate, aproape 2 ore de când am plecat de la mașină, de la fântâna lui Botorog. E mai bună, în pădure e bine, e răcoare, la soare arde bine. Clopoțelul de urs atârnat de chiostan. Strângăne așa, nu sunt turme de oi sau altceva pe aici. Am ajuns la cabana Curmătura. Bun, suntem aici la cabana Curmătura, să urcăm până în șaua Crăpăturii, acolo vârful Turnu, Padina închisă, Padina Popii, Ascuțit, că e ciorânga mare care coboară în partea aia spre Plaiul Foi și coborâm pe triunghi albastru prin Padinile Frumoase, apoi bandă galbenă până înapoi la fântâna lui Botorog. Cresta Pietrei Craiului. Cabana Curmătura în 1937. Foarte tare. Carofița Pietrei Craiului. Am văzut-o la traseu către Laza Plaz. Am să vă las link în descriere.
plecăm de la cabana cu următura, pe aici, în stânga, pe punctul roșu până sus. Spre vârful turn, o oră jumate, 2, punct roșu. Cam o jumătate de oră până aici. O luăm spre Șaua Crăpăturii, spre creasta Pietrei Craiului, vârful turnul. O oră jumate, stânga. Bun, am ajuns în Șaua Crăpăturii. Am urcat cam 30 de minute de la cabana cu următura. Peisajul de aici este superb. Peisajul este superb. Aici avem punct albastru către Piatra Mică. A fost acolo anul trecut, o să vă pun link în descriere. Și aici este abruptul din Șaua Crăpăturii. Ne cățărăm. Așa. Cât de cât. Așa, să continuăm încolo spre creastă. Avem o porțiune de grohotiș în față. Avem un lanț acolo, punct roșu, să urcăm pe el până sus. O să fie provocator. Avem oameni pe Piatra Mică acolo sus. Să fie tare. Hei, de acolo venim noi de jos. Piatra Mică acolo sus. Urca lumea. Am urcat în picioare pe piatra asta, vei știi cum? Deci am urcat pe aici, pe lanțuri, până aici. Și aici să vedem jos. În Piatra Mică, în spate. Se mai aud voci, mai urcă cineva. Și avem de urcat în continuare pe lanț în sus. În spate. Atenție mare aici, da? Hai că ai pe ce să pui picioarele. Lanțul e bine ancorat. Hai, ce, mai stau mult după voi, bă? Deci verificați pietrele de care vă țineți, da? Să nu se miște. Hai că nu mai e lanț, gata. Momentan. Nu cred că mai e. Eu, avem lanț în față. Yay! Avem lanț. Ma. Independentă să zici la ea. Yay! Ia uite pe unde avem. Hai cu lanțul. Acum trebuie să coborâm, mă? Ca să urcăm iar. Da, bătulăm, ce facem? Wow. Și pe munții noștri, wow, orașul Zărnești.
Cetatea Râșnov, Postăvaru, Piatra Mare, Munții Baiului, La ce munte? Bucegi. Aia e Măgura Codlei. Unde sunt Bucegi? Uite, Bucegi aici, în spatele Pietrei Mici. Acolo, în stânga? Baiului în spate, aia mari. Aia mai mare din spate, Piatra Mare, unde ai fost. Postăvaru. Prăpăstile Zărneștilor, Munții Bucegi. Acolo în spate cred că e Leauta. Creasta Sudică, Cabana Curmătura. Traseul ăsta, unde sunt mâinile, vor fi picioarele. Că ieșim după Cățărat, într-un mare luminiș. Suntem mai sus decât Piatra Mică, de zona Plaiul Foi, jos. Orașul Zărnești, 3 ore. Padina Hotarelor. Cabana Curmătura, o oră jumate. O oră jumate am făcut și noi. Dar pe urcare. Ceea ce e bine. Ieșim în creasta Pietrei Craiului. Suntem deja. Creasta nordică. Jos avem zona de Plaiul Foi. Solicitam traseu. Dificil, tehnic, tot ce trebuie. Nu e pentru oricine. Primul rând trebuie să fie frică de înălțime. Și să aveți o condiție fizică bună. Nu medie, bună. E epuizant. 500 de metri diferență de nivel pe, nu știu, 1 kilometru, 1,5 kilometru. E solicitant, dar superb. Ador Piatra Craiului. Este masivul meu preferat. Traseele și creasta mă fascinează. Creasta Pietrei Craiului. Mi-ar plăcea să ajung mai des aici. Din păcate nu prea se întâmplă. Dar sunt mulțumit și fericit și așa. Fericit cu ce pot să fac când pot să fac. Dar da, trebuie să ajungeți aici dacă vă place adrenalina și vă place să ieșiți din zona de confort, să vă depășiți limitele. Limitări legate de frică de înălțime sau altele. Cu toții avem limitări, cu toții trebuie să ne le depășim. Și asta e, că trebuie să ieșim din zona de confort. O viață avem și trebuie să o trăim, bineînțeles, cu precauții, cu măsuri de siguranță, cu minimizarea riscurilor, atât cât se poate. Hai să mergem înainte, către vârful Turnu. De la Turnu plecăm la Padina Popii, la Padina Popii plecăm la vârful Ascuțit, iar de la vârful Ascuțit coborăm prin padinile frumoase înapoi la Curmătura și la Fântâna lui Botorog. Mai sunt multe ore până atunci. One eternity later. Vârful Turnu Pietrei Craiului, 1914 metri. Spre vârful Ascuțit, refugiu Ascuțit, o oră jumate, 2. Într-acolo ne îndreptăm și noi. Pe creasta nordică a Pietrei Craiului. În zare ar trebui să vadă Plaiul Foii. Se și vede cabana Plaiul Foii jos, uitați acolo. Și să vedem spre Iezer și spre Făgăraș. Cred că mai în stânga. Dar plecăm de la vârful Turnu, este în creasta Pietrei Craiului. Plecăm de la vârful Turnu către vârful Padina Popii, apoi vârful Ascuțit. Este o invazie de platani care ne-au ciupit
teribil pe aici. Platan, cred că le zice. Continuăm. Valea Bârsei spre Plaiul Foii. Venim de acolo, de la steagul, de la vârful turnului. Ne îndreptăm pe creastă până la Padina Popii sus. Ei ce-am lăsat în spate, undeva pe acolo, vârful turnul, trecut prin ceva Padini închise și acum ajungem la vârful Padina Popii. Al doilea vârf pe ziua de azi, urmează al treilea vârf ascuțit și coborâre prin padinile frumoase la înapoi la prăpăstile Zărneștilor și la mașină la fântâna lui Botorog. Ei. Vârful Padina Popii. It was at this moment he knew. He fucked up. 2318 metri. Suntem în creasta nordică a Pietrei Craiului. Pe creasta nordică a Pietrei Craiului. Mai în glumă, mai în serios, am făcut jumătate din creastă. Numai acolo în zare. Acolo, undeva. Vârful turnul. Aici. Vârful Padina Popii. Și ne îndreptăm în continuare către vârful ascuțit. Aici este vârful Padina Popii. 6 ore și 15 minute, 8 km 23, suntem la 2010 metri, aici arată 2013. Deci este cât se poate de corect. Oamenii merg în creastă sus acolo. Prăpăstile Zărneștilor, unde trebuie să coborâm și noi după masă. După vârful ascuțit. În Plaiul Foii, jos acolo, cabana Plaiul Foii. Suntem în continuare pe creastă, am trecut de Padina Popii. Mergem către vârful ascuțit, ca apoi să coborâm, că se și cam înnorează un pic. Și să nu ne prindă ploaia pe aici. Trebuie să urcăm aici pe creastă. Să intrăm în jepeni. Așa. Așa, să nu ne și lovim. Deci coborâm de acolo, ne uităm în jos cu atenție, luăm pe aici pe jos și o să urcăm până acolo sus la vârful ascuțit, pe care o să coborâm direct jos să ajungem în prăpăstirea Zărneștilor sau să mergem la fântâna lui Botorog. Cred că scăpăm de ploaie, am avut un pic de emoții, se auzeau câteva tunete, riscant în creastă să te prindă ploaia asta, acolo în Leauta. Acolo plouă la greu. În Bucegi, în partea asta, Brașov, senin frumos. Hai să ne grăbim către vârful ascuțit. Al treilea pe ziua de astăzi. Către vârful ascuțit, al treilea pe ziua de astăzi. Suntem în continuare pe punct roșu. Avem de cățărat. Nu glumă. Ascuțită și solicitantă creasta nordică a Pietrei Craiului. Coborât, urcat, coborât. E ceva.
E ceva. Ușor tehnică, cu lanț, cu vale adâncă lângă. Și foarte, fiu foarte atent pe aici, pe unde calc, nu dau drumul la lanț. Destul de expusă creasta. Mi-era de așteptat de altfel. Venit de acolo de sus, pe lanț și continuăm tot în sus, cum ar veni. În cabana cu următura, unde ne-am oprit la masă, am urcat sus aici, în creastă. Aici, sus aici, în creastă. Mergem pe punct roșu. Ar trebui să fim ca și ajungi la acolo e Piatra Mică. Ar trebui să fim ca și ajungi la Vârful Ascuțit. Deși refugiul de la Vârful Ascuțit, cred că e deja plin, lumea montează corturile lângă. Vânzare, țimbalul mare, vârful între țimbale, țimbalul mic și către vârful la om, Piscul Baciului, cel mai înalt din Piatra Craiului. Să coborâm prin padinile frumoase, să ajungem în prăpăstia Zărneștilor acolo. De la Fântâna lui Botorog, înapoi la mașină. Superb traseu, tehnic, dificil, solicitant, dar foarte, foarte, foarte frumos. Hai că am ajuns și la Vârful Ascuțit azi, al treilea pe ziua de astăzi. O să vi-l și arăt. Asta este, nu știu dacă se vede. 2133. Este 16:40. Să ne pregătim de coborâre prin padinile frumoase către prăpăstile Zărneștilor. Cam asta a fost. Refugiul de la Vârful Ascuțit. Cineva și-a ocupat pe aici. Deja, dar e doar un pat. Jos la refugiul Șpirla era pat supraetajat. E din fibră de sticlă. Refugiul de la Vârful Ascuțit. Încolo spre țimbalul. O să coborâm pe triunghi albastru spre cabana cu următura, 2 ore, 2 ore și jumătate. De la cabana cu următura o să o luăm spre Fântâna lui Botorog. Și în teorie în 4 ore ar trebui să fim la mașină. 16:49, 20, 49, deci la 9 fără 10. Putea să se întunece un pic, dar o să ne prindă prin prăpăstile Zărneștilor. Avem frontale. Totul bine, numai să nu cred că va vine ploaia. S-a dus încolo, se și vede. Era aici mai devreme pe țimbal, la om. A fost un traseu greu, tehnic, dificil, dar superb. L-aș mai repeta și o să-l mai repet cu siguranță. Am găsit garofița Pietrei Craiului și aici. Uitați-o.
Foarte tare. Mai una mică mai jos, dar e cam trecută. Aici se încheie traseul nostru de astăzi. Am plecat de la cabana Curmătura. De la refugiul Ascuțit și vârful Ascuțit până la cabana Curmătura am făcut cam o oră 40. Ne-am mișcat foarte repede pe covorâre. La refugiul Ascuțit scria că până la cabana Curmătura facem 2 ore, 2 ore jumate. Am făcut o oră 40, foarte bine. Este ora 7 seara, 7:20. Ne îndreptăm către Poiana Zănoaga și din Poiana Zănoaga o să coborâm la fântâna lui Botorog. A fost o zi plină, o zi lungă. Am plecat la 9:30 de la fântâna lui Botorog, este ora 7, poate ajungem pe la un 8, 8 și jumătate, 8 și un sfert. Să am vreo 11 ore de traseu. Am făcut mai mult decât am estimat. A fost mai solicitant decât am estimat. Este un traseu, ca și concluzie acum, este un traseu tehnic, dificil, nu este pentru oricine, trebuie să existe un pic de experiență și de condiție fizică bună. Sunt lanțuri, porțiuni expuse, destul de periculoase, care trebuie abordate cu mare atenție și cu mare grijă. Dar este fermecător. Am făcut, cum îmi place mie să spun, că am făcut jumătate din creasta Pietrei Craiului. Am vârful, Piatra Mică l-am făcut anul trecut și acum de la dreapta spre stânga, deci de la nord spre sud, am făcut vârful Turnu. Până în vârful Turnu am trecut prin Șaua Padini Închise. De la Șaua Padini Închise am urcat la Padina Popii. De la Padina Popii am urcat la vârful Ascuțit. De la vârful Ascuțit mai erau încă aproximativ 3 ore până la vârful la Om și cam acolo se termina toată creasta nordică. Deci mai aveam puțin și făceam toată creasta nordică. Coborâm înapoi pe același traseu pe care am urcat, de la Curmătura în Poiana Zănoaga și fântâna lui Botorog și ne îndreptăm înapoi către casă. A fost o zi extraordinară, ne-am speriat la un moment dat, au venit niște nori destul de apăsători, un pic mai departe de Ascuțit către vârful la Om, dar s-au risipit. Din ce am remarcat, spre partea stângă, spre Bucegi, acolo ploua destul de tare în Leauta. Cam asta este traseul nostru de astăzi. Vă mulțumesc că vă uitați la canalul meu. Aș aprecia dacă v-ați abona și ați apăsat și butonul de like, să înțeleg dacă vă place sau dislike dacă nu vă place. Aștept sugestii în comentarii. Ce ar fi mai bine să schimb, să nu schimb, să continui. Și vă aștept la următorul vlog. Vă mulțumesc! Pa!